Îți susține, bă, îți trebuie susține aici, care ține toată șufa asta, se un șuf aici. Să vezi să plimbi șufa asta. Nu, Mamă, ce senzație, e mi frică aici, pare asta. dar până la acum tot la înălțimea asta am fost. Asta care e putea sa. Asta care e putea sa. Acum, coborâm. Senzația acum, coborârea. Ține! Ne ținem. Ești mai hâțână, aleagă. Te hâțână când trece alta pe lângă tine. Mai ales dacă e plină, te hâțână mai tare dumneavoastră. Frate, ce treabă are? E balanța la pe tine. Dar ce mișto să vede. Auzi, mi-am mers până la Maramureș, cât aveam părte aici, aproape lângă noi. Am văzut așa, întâmplător. În trecere. Că nu mergeam până acolo. Și acolo mergeam cu telescaun, acolo mers cu telecabina. La noi e plin, uite, toate sunt pline. Acum mai avem puțin, uite, să vede punctul ăla. Sunt fiate că sunt spate plin. Prin aia era urma noastră. Cam asta e, toată lumea ajunge cam pe la ora Eu asta. am zis că coada e toată la casă. Vezi? Toată lumea ajunge la orele astea. Asta și-au mâncat. Da, acum. Trebuia să plătesc eu să-ți fac cadou. Aici să faci chestia asta, că are niște dele acolo. Vedeți? Prinde niște da, roțile alea. Nu, prinde alea deasupra, auzi, de are talpa aia deasupra. Da, și-o prinde în roți. Aha. O ascute. Dea o hățână. Bă, dar mai avem, nu gâmbă. Nu mai puțin, mă, să vede acolo. Nu se vede, mă. 10 minute mergi. E senzație. Ce să mai... Este. Iar Tata, hai să potui. Tata, hai să lucruri ca ceva care ține în pisare tale. Dar numai că eu o să-mi fac așa, că nu mai pot, mă înghețam mâine.